La 300 de kilometri sud-vest de Teheran se află un oraș de oază numit Khomeini. În 1902 aici se naște Rahula Musavi Khomeini, cel mai mic dintre 6 copii. Nu își cunoaște niciodată tatăl. Tatăl său este ucis când el avea 5 luni, în condiții suspecte. Khomeini îl va considera vinovat tot restul vieții pe Reza Shah. Faptul că a crescut fără tată îi va impacta puternic viața. Mama sa îl duce la o mătușă mai avută pentru a dobândi o educație. La 5 ani se dovedește deja ca fiind cel mai isteț dintre colegii săi, știind deja să scrie și să citească în timp ce alții băteau mingea pe Maidan, micul Khomeini studia deja Coranul. Curând, la Qom, Khomeini devine un tânăr teolog ce propovăduia cu ardoare misticismul șiit, irfan și jurisprudența islamică fiqh.